m-a făcut. Ok, fac film. Treci din stânga din dreapta. Una pentru Filip, una pentru Luca, una pentru Filip, una pentru Luca. Ce zici? Uitați. Luca. Sănătos. Foarte sănătos. Dar dacă nu mai pot. Hmm? Dacă nu mai pot. Mai mănâncă 3 guri și gata. La 3 guri mari, da? Fasole. Da. Gata, Fără e prea pâine. mare filmul. E prea mare filmul pe aia, că cap pe greu. Și la mine.